Probabil că ați observat în ultima perioadă, calculatoarele, ei bine, nu mai sunt ceea ce au fost. De exemplu, acesta este un calculator, un build de buget de până în 2000 de lei, care nu are neapărat gaming-ul în minte, dar mai bine spus, cum să ții costul unor componente destul de mic. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Haideți să vedem despre ce vorbim. În primul rând avem o placă de bază Gigabyte GA-A320M, ce are montat pe aceasta un procesor Ryzen 3 2200G, fără placă video. În schimb, placa integrată este AMD Radeon Vega 8. De asemenea, avem două porturi pentru RAM pe placa de bază, în schimb este ocupat unul singur și este vorba despre o plăcuță ADATA de 8 GB. Să nu uităm și de spațiul de stocare, iar aici vorbim despre un Seagate Barracuda de 7200 de rotații pe minut, ce are o capacitate de 1 TB. De asemenea, panoul lateral are și un gemuleț din plexiglas ca să poți vedea componentele din interior, însă, din păcate, acest model nu are absolut nicio iluminare RGB. Dar, în cazul în care vei vrea să-ți pui niște LED-uri, se vor ilumina frumos înăuntru carcasei. Așadar, nu vorbim despre o bestie de calculator, ci mai degrabă despre un build pe care ar putea să și-l permită majoritatea persoanelor și mai degrabă destinația acestui calculator ar fi un birou pentru muncă, Office sau, mai știu eu, rețele de socializare, YouTube, filme și, de ce nu, poate casual gaming. Da, merge și pentru casual gaming și vom vedea imediat cum se descurcă și la acest capitol. Ideea de bază este alta. Gândește-te puțin. Acest calculator se învârte în jurul sumei de 1500 de lei. La 1500 de lei ai putea să-ți cumperi un laptop, însă nu este neapărat la fel de performant ca un desktop de seama ăstuia. Ideea e alta. Practic, un desktop poate fi upgradabil, în ideea în care modelul acesta merge să-l upgradezi și la Ryzen 5 și, de ce nu, și la Ryzen 7. Poți să pui o placă video ceva mai bună, într-adevăr nu una super supărată cum ar fi un RTX 2080, dar nu despre asta e vorba. Este vorba despre punctul de la care pleci în ideea în care vrei să faci un build sau vrei să ai un calculator de-a gata pe care să-l upgradezi mai târziu. Spre deosebire de un laptop în același preț, cumva ai mai multă flexibilitate, însă nu ai portabilitatea unui laptop. Așadar, haideți să vedem ce poate să facă un calculator fără placă video, în schimb cu procesor grafic, în ceea ce privește performanța. Aici am pregătit și 3D Mark, bineînțeles TimeSpy-ul, am să-i dau Run și să vedem cum se va descurca în continuare. Ei bine, s-au terminat testele sintetice, haideți să vedem ce scoruri am scos, ne jucăm puțin și după aia vreau să vorbim despre Dual Channel, cât de mult te influențează dacă ai sau nu ai Dual Channel. În primul rând, deschidem Firestrike. În Firestrike am scos 1719 puncte scorul total, iar scorul pentru grafică este de 1956 de puncte. Haideți să deschidem și TimeSpy-ul. În TimeSpy am scos 642 de puncte și 568 de puncte în testul grafic. În final am făcut și Cinebench testul. Am scos 515 puncte. Asta ar însemna procesorul acesta este ceva mai bun decât un i3 sau un i5 ceva mai vechi, adică cu vreo 2-3 generații în urmă. Haideți să ne și jucăm. Avem aici deschis launcherul pentru Fortnite. Îl deschidem. Momentan placa video stă, placa video integrată stă în 54 de grade la 1100 de MHz, iar procesorul este utilizat în proporție de 78, 87, 80%. Deci variază. De asemenea, sunt folosiți doar 4 GB RAM din cei 8 GB. Și haideți să ne uităm în setări. Bineînțeles, am dat totul pe low, iar rezoluția este Full HD 1920 pe 1080. E bine, ne-am parașutat din acel autobuz super drăguț. Ce-mi place mie jocul acesta, mă pricep foarte mult la jocul acesta. Cred că mă pricep mai bine la PUBG pe mobil. Dar nu despre asta vorbim despre joc. Momentan rulăm cu 23 de cadre pe secundă, 30 de cadre. Haideți să aterizăm, nu aterizăm acolo, că ne împușcă oamenii. Oamenii sunt răi și haini și ne omoară. 19 cadre pe secundă, 20 de cadre pe secundă. Jocul ce-i drept sacadează ușor de tot, dar sunt sigur că dacă mai scazi puțin din rezoluție, se va mișca ceva mai bine. Uite, acum că am aterizat și ne mișcăm pe aici prin oraș, avem o rată de 30 de cadre pe secundă.
Asta se datorează faptului că nu mai are toată harta de randat atunci când te uiți de sus. Sincer, acum chiar se poate juca jocul. Suntem în 73, 80% procesorul și 50-60, cam în jur de 60 de grade placa video. E bine, am pornit și CSGO și bineînțeles am dat totul pe low, very low și bineînțeles rezoluția este Full HD. Și placa video merge în 50 de grade, procesorul în 67-70%, undeva cam aceasta este media. Și avem 52, 53, în jur de 50 de cadre pe secundă, însă mai întâi trebuie să pornim jocul să vedem cum se mișcă. Momentan avem 60 de cadre pe secundă, este mai mult decât jucabil la 60 de cadre pe secundă, bineînțeles, luând în considerare configurația calculatorului. La urma urmei, eu sincer chiar sunt mulțumit cu această configurație în ceea ce privește CSGO-ul. Adică totuși trebuie să luăm în considerare faptul că nu există placă video dedicată, există doar placa video integrată, acel Radeon Vega 8, exceptând skill-ul meu la CSGO. Jocul se mișcă foarte bine, se mișcă destul de fluid, dar la costul texturilor. Practic nu se vede extraordinar de bine, însă dacă te vei juca, să spunem, competitiv și îți pasă mai mult de kill-uri decât de cum se vede jocul, e bine, pentru 1400 de lei eu spun că un laptop nu-și face treaba. Nu știu ce altceva ai putea să scoți sub 1500 de lei ca să ruleze CSGO, să ruleze și Fortnite-ul și, bineînțeles, să nu ai o rezoluție HD, să ai măcar Full HD, cum e în cazul acesta. Ei bine, am ajuns și la GTA 5, jocul care mănâncă cele mai multe resurse, dar este destul de bine optimizat. Ce vreau să vă spun este că în momentul acesta nu mă joc online, mă joc în story mode, însă totul a fost dat pe normal, pe off și așa mai departe, în afară de rezoluție. Dacă voi crește rezoluția la Full HD în loc de HD, ei bine, aproape la jumate vor fi cadrele. În schimb, nu scade sub 40 de cadre pe secundă decât în momentele în care sunt foarte multe elemente de randat. Story mode-ul, din punctul meu de vedere, dacă poți să treci peste felul nu chiar oribil, dar hai să spunem că suntem în 2006 cu rezoluția aceasta, ei bine, story mode-ul îl poți juca de la cap la coadă, absolut liniștit, cu un calculator de 1400 de lei. Deci eu nu știu ce aș putea să vreau mai mult de atât, în ideea în care nu am placă video, am doar 8 GB RAM single channel și frecvența plăcii video, sau mă rog, frecvența acceleratorului grafic este de 1033-1099 de MHz. Am văzut că a urcat și până la 1099 la un moment dat. Dar în final și la urma urmei ce poți să faci? Mai pui o plăcuță RAM, faci dual channel și într-un viitor îți poți cumpăra o placă video ceva mai bună, măcar una de 4 GB, și poți să te joci liniștit GTA 5 și online și Full HD și așa mai departe. Deci la asta m-am referit când am spus că ar putea să fie o investiție pe termen lung. Chiar dacă în momentul acesta nu are performanță extraordinară, acest calculator poate fi upgradat simplu, ușor și în timp. În ideea în care, hai să spunem că aștepți o lună de zile, 2 luni de zile ca să-ți cumperi încă o plăcuță RAM, componentele dinăuntru nu se devalorizează atât de mult încât să spui că, bă, îmi pare rău că am plătit banii ăștia pentru build-ul acesta. La asta mă refer. În concluzie, acest calculator nu este pentru toată lumea. Și de ce spun chestia asta? Ei bine, hai să spunem că un utilizator mediu spre avansat nu ar fi deloc impresionat de acest build. Însă, dacă stai să iei în considerare prețul la care se află pe piață, în comparație cu alte build-uri pe care le găsești, ei bine, acesta mi se pare calculatorul perfect pentru un începător. Să spunem că, nu știu, abia te-ai apucat să te joci sau abia te-ai apucat să înveți despre calculatoare, ei bine, poți să înveți absolut orice, inclusiv despre clocking sau cum funcționează voltajele, cum funcționează placa video. Mă rog, în cazul acestuia nu avem o placă video, însă, fac o mică paranteză,
AMD-ul vine cu un program care se numește Ryzen Master și aici, de exemplu, poți să te uiți la voltaje, poți să dai overclock la procesor, poți să dai overclock la placa video, procesorul video integrat și așa mai departe. Însă nu recomand să faci chestia aceasta, mai ales dacă ai răcirea stock. Dar poți să înveți despre chestia asta. Asta mi se pare interesant la acest calculator. Este destul de accesibil pentru o mare parte din oameni și ai destul de multă flexibilitate în ceea ce privește upgradarea pieselor, schimbarea lor cu altele mai bune și așa mai departe. Așadar, pentru un începător sau pentru o persoană care nu a mai avut un calculator sau are deja un calculator, dar este foarte depășit, e bine, mi se pare echipamentul perfect pentru un început. Pentru un început în care să înveți despre calculatoare, să înveți despre gaming. Din punctul meu de vedere, în ceea ce privește statul pe YouTube, Facebook-ul, vizionarea de filme, sau mai bine spus conținutul de multimedia, inclusiv muncă office. Adică să deschizi un Word, scrii un text, pui niște poze, mai deschizi un PowerPoint și așa mai departe. La capitolul acesta mi se pare extraordinar de bun. Adică nu are lag, nu se blochează, nu se accadează și așa mai departe. Chiar și în momentul în care m-am jucat GTA 5, am dat Alt-Tab și am deschis browserul, e bine, nu s-a împiedicat și a rulat destul de bine. Așadar, înainte să achiziționezi un astfel de produs, încearcă să te gândești la ce îl vei folosi. Pentru că dacă îl vei lua pentru gaming, e bine, nu neapărat că vei fi dezamăgit, dar vei fi dezamăgit de performanța lui. Pentru că acesta nu este un build de gaming, este un calculator pentru început. Mai multe pretenții de la un astfel de calculator nu ai cum să ai pentru că e foarte minimalist. Și bineînțeles, în construcția lui s-a luat în considerare și prețul. Așadar, componentele nu sunt cele mai scumpe, dar sunt niște componente foarte bune. Niște componente pentru început, perfecte ca să înveți cum funcționează un calculator sau cum stă treaba cu un calculator. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș și acesta a fost Diaxa Smart Choice. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Tot aici vei găsi linkuri și către acest produs, dar și către alte produse Diaxa ceva mai performante decât acesta.